Oana Preda este cântăreața care a lăsat catedra pentru scenă. A fost profesoară în învățământul primar, însă în urmă cu 4 ani pasiunea pentru muzică a câștigat, iar acum se bucură de succes în lumea artistică. Și cum fiecare apariție trebuie să fie impecabilă, solista a mers să-și caute ținutele perfecte. Pentru șoferul ce-ar fi, oricât de mult s-ar scumpi, benzina și motorina, viața lui e tot mașina. Oana Preda iubește rochiile care îi pun în valoare silueta și care strălucesc la propriu. Cântăreața le numește comori, iar astăzi a ieșit să caute astfel de comori în atelierul designerului Florin Burescu. Mergi pe o variantă de asta, mergem și ceva pe negru și pentru că tot ești pe folclor, vreau să încercăm și ceva stilizat. Ai? Găsim ceva stilizat pentru Super! tine. Da. Super! Îmi place extraordinar de mult. Că vezi în lucrul ăsta. Deci chiar senzațională. Îmi place nuanța. Culoarea asta recunosc că n-am avut-o niciodată. Aș vrea să încerc și o salopeta. Nu știu cât de mult porți tu pantaloni. Să știi că port pantaloni, mai ales ce ai spus tu de stilizat mai devreme. Întotdeauna adopt stilul ăsta, coie sus, un pantalon jos, un brâu frumos să evidențieze talia și chiar îmi place ideea asta de salopetă. Dacă Florin spune așa că e perfect, noi mergem pe mâna lui. Să te reprezinte și pe tine. Și eu Nu, mie îmi place. Mie îmi place, chiar îmi place. Mi-ai făcut un semn cu mâna și mai liniștit, măi, să-mi faci viața mai frumoasă și-ai spus doar un pic, măi. Dacă primele ținute au fost pe placul Oanei, următoarea a fost o surpriză. Asta mă reprezintă pentru că prima mea pasiune a fost muzica populară. Deci tot în zona ta de confort. Tot în zona mea de... Mărine la nunta ta, mărine, mărine. După ce și-a ales hainele pentru spectacole, Oana ne-a povestit puțin despre ultima sa melodie, care este o dedicație pentru toți îndrăgostiții, iar videoclipul a fost filmat alături de soțul ei. Cu sandalele în mână, o melodie de dragoste frumoasă în care sper să se regăsească îndrăgostiții. Poate cine știe, chiar așa s-au întâlnit. Domnișoarele cu sandalele în mână și-au căutat frumosul din poveste și l-au găsit. Cu sandalele în mână și cu părul despletit, așa eram îmbrăcată când noi doi ne-am întâlnit. Înainte să se dedice total cântecului, Oana a lucrat în învățământ, însă în urmă cu 4 ani a ales ceea ce i-a plăcut cel mai mult, muzica. Am fost profesor în învățământul primar, dar mi-am dat seama că nu mai pot face față și că trebuie să aleg partea care mie îmi place cel mai mult și care mă împlinește, să zic așa. Și uite că am ales muzica. Nu m-aș vedea să fac altceva în viața asta. Acum, împlinirea profesională o face să radieze de fericire în fiecare zi și o ajută să facă față tuturor provocărilor de mămică și soție.